Apasă pe abonează-te dacă vrei să vezi episoadele complete din acest serial. Aric Frânte, episodul 30, rezumat. Muzaffer nu reușește să-l convingă pe Emre că regretă tot ce a făcut ca să o rănească pe Nefise după ce a aflat că l-a mințit și că îi acceptă pe el și pe surorile lui și vrea să locuiască toți împreună și să fie o familie. Nefise leșină când Kemal îi spune că o cunoaște din trecut și că a fost prieten cu fostul ei soț. Se întreabă dacă știe că Emre este fiul lui Muzaffer și începe să facă presiuni asupra fiului ei ca să renunțe la locul de muncă. Seara Muzaffer le invită pe Nefise și pe fiicele ei la vilă, la masă. Le arată fetelor casa și le spune că a început să facă pregătiri pentru mobilarea camerelor lor. Onur și Zeynep anunță familiile că se vor căsători. Muzaffer propune să locuiască cu ei după nuntă. Zerin, care încă vrea să-i despartă, le spune că vrea să locuiască și ea la vilă cu fiul și nora ei, iar Muzaffer nu poate să refuze. Emre ia masa cu Kemal și cu Asia, cu care s-a împrietenit. Kemal îl întreabă despre familia lui și e uimit când Emre îi spune că Cemre este sora lui Geamănă, fiindcă el știe că Nefise nu a avut gemeni. Tuba le aude pe Nefise și pe Azime vorbind că Kemal o cunoaște de multă vreme pe Nefise și că e posibil să știe despre copil și să-i spună lui Muzaffer, ceea ce va distruge totul. Vrea să-i spună lui Muzaffer, dar Azime o oprește dezvăluind că nu este însărcinată. Muzaffer o scoate afară pe Tuba când află. După aceea, Tuba îi spune lui Kemal despre discuția dintre Nefise și Azime și îl întreabă care este secretul lor, dar el îi spune că nu știe nimic. Ahmet începe să se întâlnească cu Cemre și să o cucerească. Zeynep o vede în mașina lui și, fiind îngrijorată, îi dă un avertisment sever surorii ei. Cemre neagă că s-a întâlnit cu el și în același timp Ahmet o instigă subtil împotriva lui Zeynep. La o întâlnire de afaceri importantă, Ahmet o provoacă pe Zeynep șoptindu-i că este o plăcere să lucreze din nou alături de ea. Zeynep face un scandal mare insistând să recunoască faptul că el este Ahmet. Din cauza aceasta, Muzaffer pierde afacerea. Nefise se întâlnește cu Kemal și îi spune că nu vrea ca Muzaffer să afle cu ce se ocupa fostul ei soț și nici să-și mai amintească de trecut. Îl roagă să-l concedieze pe Emre și să nu-i mai caute. Kemal o întreabă dacă se teme că Emre va afla faptul că ea nu este mama lui.